Astăzi vom reacționa la oameni care au avut parte de cele mai creepy întâmplări la cinema. Înainte să înceapă videoclipul, băieți și fete, aș vrea să vă spun că toate întâmplările pe care urmează să le vedeți sunt 100% reale. Lucru care, după părerea mea, face videoclipul de 10 ori mai creepy. Ei bine, băieți și fete, astăzi vom reacționa la top 3 cele mai creepy întâmplări reale de la cinema. Nu știu dacă ați observat, fraților, însă toamna aceasta au ieșit foarte multe filme horror în cinema. Adică a ieșit The Nun 2, acum cred că o să iasă filmul ăla Saw, dacă nu mă înșel, și pe lângă chestia asta foarte multe filme horror de astea. Știu că a fost și un film făcut de YouTuber și sunt foarte multe filme horror pe care n-a auzit nimeni, însă ideea este că acum în septembrie, băieți și fete, s-au lansat extrem de multe filme horror la cinema și tocmai de aceea am ales să fac acest videoclip. Hai să vedem care e treaba. Care am impresia că aceste întâmplări creepy nu o să fie creepy doar pentru că s-au uitat oamenii la un film horror, ci o să fie creepy din păcate din alte motive. Prima poveste se numește Creepy Movie Theater. Hai să vedem. Adică un cinema creepy. Așa se numește în America, Movie Theater, da? Nu o să zic nimic despre America, desigur, da? Ok. Hai să mergem mai departe. Aceste povești sunt spuse de Krilo, Airjadac și Ryan M. Sunt oamenii care au trimis poveștile. Let's go! It was April of 2015. Aprilie 2015. Ok, și persoana respectivă s-a dus cu gagică sa și cu frate su mai mic la ceva cinema. Ok, bun. Și s-au dus într-o miercuri să vadă filmul horror It Follows. Habar n-am care e treaba cu filmul ăsta horror. We usually went late on weekends to get the whole theater to ourselves. Plus, I had off on Thursdays that semester. When we entered the theater, at first it seemed like we were the only ones inside, but then my little brother pointed somebody out. Ok, bun, deci ăștia au intrat. Mamă, știu poza asta, este o poză destul de populară. Aici cineva ascuns, băieți și fete. Nu cred că e acolo sus sau ceva de genul. În fine, însă ăștia au intrat în sală și ideea este că au crezut că sunt singuri, însă de fapt mai era cineva undeva. Era un băiat în hanorac negru, stătea așa. Era destul de ciudat, dar na, bă, lasă omul să se uite la film. We picked upper middle row seats with a railing in front so we could put our feet up. And we each sat with an empty seat between us for more room. Ok, ideea e, fraților, că oamenii nu și-au respectat logic chestiile de pe bilet și s-au pus cum au vrut ei, au stat pe spate cu picioarele, au stat cu un scaun între ei ca să fie cât mai comozi. No, that sounds weird to do with my girlfriend with me, but having my brother there made it a different story. Okay. I was sitting the closest to the edge, and therefore the closest to the one other guy in the room besides us. Bun, deși că băiatul ăsta era teoretic cel mai aproape de băiatul ăla din cinema. Within 5 minutes, the previews were over and the movie was starting. În 5 minute, știți cum e la început la cinema, au apărut preview-urile și după a început filmul. The lights in the theater dimmed to darkness, and the only light now was the light projecting from the screen. Ok, au închis toate luminile logic și singura lumină venea de la ecran, logic. My little brother took out his bag of candies he snuck in and started to eat them obnoxiously. Șoare cu frate sus și-a luat, cum îi zice, și-a luat față ceva de mâncare și, na, știți că la cinema, băi și fete, să nu cumpărați chestii de la cinema pe bune, puteți să faceți chestii mult mai bune cu banii voștri. Luați-vă ceva în ghiozdan. Over my brother's loud candy wrapper noises, which we told him to stop for the record. Ce că eu zis să termine, să nu mai, că tot se auzea cum fâșfăia pe acolo. I thought I heard a pretty loud sound come from above and behind us. I waited a few seconds to sneak a glance behind us and saw that the guy that was sitting in the top corner had moved down a row, which was odd. But again, ok, băi și fete, deci și că ăștia, eu credeam, sincer, nu credeam că o să se întâmple asta. Deci ideea e că ăsta a auzit un sunet în spate. Eu credeam că ăla s-a mutat mai departe pentru că era deranjat de ăla micu. Însă ci că ăla a venit mai aproape un rând. S-a mutat omul mai aproape un rând. Bă, poate nu-i plăcea poziția de la film, cine știe. Didn't give it more than a second thought. Another 5 minutes later, when the movie was already starting to get interesting, I heard something from behind us again. Iar a auzit un sunet în spate. I turned when I thought it wouldn't be too obvious. And again, the guy was a whole row closer to us. Și că și băiatul iar a venit un rând mai aproape. I leaned to my girlfriend and said while chuckling, "Don't look, but that guy keeps moving closer to the screen." Și că s-a dus la gagică sa și a zis că, băi, vezi că ăsta tot vine mai aproape. She shrugged her shoulders and didn't even show interest in checking. Și că ea, bă, aia nu i-a apăsat, vă dați seama, era acolo interesată de film. I told myself if he did it again, then I would have a problem and managed to get back into the movie. Bun, ideea e că și-a zis el în cap că, bă, hai că poate am fost eu nesimțit, dar dacă mai face încă o dată, dacă se mai apropie încă o dată de noi, nu știu, s-ar putea să fie ceva mai mult față de un băiat care nu-și găsește poziția la film. I'd say another 5 minutes later. 5 minute mai târziu iară. Anything this time. I just turned around out of curiosity and saw the man a whole row closer, but this time he wasn't at the last seat of the row anymore. He was moved further down the row, closer to us. Era din ce mai aproape de ei. Now he was only 3 rows behind us. Ce că era la 3 rânduri de ei.
I nudged my girlfriend and she turned around. Then she looked at me and gave me a confused, concerned kind of look. Ok, bun, aici și gagica s-a panicat, s-a uitat la el așa foarte ciudat. She asked me if we should move, and I Ce că m-a said întrebat dacă ar trebui să definitely not. mergem. Vezi, nu. At this point, I wasn't able to pay attention to the movie anymore. Ce că asta deja era nervos că nu mai putea să se uite la Even though film. I was facing the screen, I felt like the man's gaze was hitting me in the back of the head. Știa, frate, că ăla se uită la el, băi, deci nu putea să se concentreze pe film, că știa că ăla din spate se uită la I el. told myself if he moves closer, I would turn around and firmly ask him what he was doing. Ce că dacă odată mai face chestia asta și-a propus el că o să-l întrebe, bă, ce faci? But then I also thought, what if I'm looking too much into this? Ce că și dacă, da, băi, vezi, e și chestia asta, băi, și fete, și dacă omul nu-și găsește poziția, da, cam ciudat de 3 ore, am o If frățiorul. he's just a normal guy who happens to keep switching seats for a better view. Da, poate e un băiat normal, dar nu cred. Având în vedere că ești la poveste, cele mai creepy povești horror, nu cred că e un băiat normal. Hai să vedem. And the man was only 2 rows away from us now. Mamă, iară s-a mutat. Iară s-a mutat. Or rather, directly behind us. And his head was just completely down looking at his lap. Oh my god! Și că ăla nici nu se uita la film, se uita așa jos. Holy shit, ok, asta e ciudat. I didn't even bother to check what he was looking at. He could have been looking at nothing. I literally opened my mouth, ready to say something. But I was just too much of a coward. Voia să zic că lu asta ceva, dar a fost un laș, nu i-a zis. I was only 16 last Avea doar 16 ani. Ah, ok, bun. Era pretty skinny, ok. Deci, practic, dacă se enerva băiatul ăla, mai bine că n-ai zis nimic, frățiorul. Având în vedere că povestești povestea, înseamnă că ai supraviețuit. My little brother got up during a slow part of the movie to go to the bathroom. About a minute later, I turned to see if the man had gotten closer again, this time actually ready to say something. But I was shocked to see nobody behind us. Oh my... Oh, nu, oh, nu, oh, nu. Băi, și fete, deci fiți și că frate-su al mic s-a dus la baie și un minut mai târziu ăsta s-a uitat în spate să vadă dacă a mai avansat omul. Dar nu era nimic în spate. Mamă, să nu se fi dus după frate-su la baie. Completely empty. I told my girlfriend and she I-a zis said lui gagica good. sa. But then I stood up in pure fear, thinking of my little brother. Și s-a gândit la frate-su. Telling my girlfriend to wait there and running out of the room and Bun, și i-a zis lui gagica sa să aștepte acolo că se duce după frate-su. empty theater halls. I saw the man in the gray hoodie entering the men's bathroom down the hall. Oh my god, și l-a văzut pe la fraților cum a intrat în toaletă. Fearing for my little brother's safety, I ran down the hall toward the bathroom, opened the door, and saw the man literally on his knees peeking under the 2 stall doors. Then he looked at me, and at the same time, I heard my little brother call me from down the hall. I saw him waving me over in confusion. Oh my god, deci că ăsta, băi și fete, omul ăsta s-a dus la baie și era așa pe vârfuri, se uita deasupra, de deasupra la ușă. După au făcut contact vizual și după l-au auzit pe frate-său, care frate-său nu era înăuntru, era afară. Ran to him, got my girlfriend out of the movie room, and we went to the front desk. The teen working the front ticket stand called the police. Oamenii au sunat la poliție, bro. Bă, ciudatul ăla urmărea copii, bro. Băi, n-ai altă treabă, Us bro. and the cops the video footage of the man walking down the hall, and then we filed a police report. Oh my god, și gen, era dovadă și pe camera de supraveghere, că fix asta a făcut. L-a urmărit pe ăla și el credea că copilul e în baie și s-a dus să se uite la el. I'm just so grateful that my Holy brother went shit. to a different bathroom down the opposite direction of the hall. Because if he had been in there, even with my showing up to save him, I have no idea what would have happened. Nu știe ce s-ar fi întâmplat, băi, și fete. Bine că frate s-a dus la altă toaletă, bro. Doamne. Și că n-a fost identificat omul și a trecut deja un an. Pentru că videoclipul ăsta e de 6 ani, băi, și fete, dacă vă întrebați. Da, a trecut numai un an. În fine, hai să vedem mai departe. Povestea 2, The Man Was Never Identified, numește povestea. Cloverfield was one of the biggest movies of the year. Ok, în 2008, Cloverfield. N-am auzit de filmul ăsta horror. Desperately wanted to see it. Most of my friends had already gone to see it, which upset me, given that I didn't want to be seen going to the movie theater alone. However, I didn't have work or school on Thursdays. Ok, bun, deci băiatul ăsta cum zice, voia să se uite la filmul ăsta, însă n-avea cu cine și nu voia să se ducă singur la cinema. O prostie, băi, și fete, duceți-vă singur unde vreți voi, cum vă simțiți voi bine. Și era o Thursday. Ce înseamnă Thursday, băi, și fete, mamă, stai că iar mă fac de râs. Thursday cred că înseamnă marți sau joi. Na, nu știu, întotdeauna le încurc. Ideea e că s-a dus în acea zi la cinema pentru că n-avea muncă și nici So on școală. Wednesday night, I figured I could get away with going alone to one of the small theaters nearby with a screening of the film at 9:30, since I knew it would be quiet. Ok, și s-a dus la ora 9:30, la un de-asta cinema mai micuț. I showed up, bought a ticket, and immediately realized the entire building was dead. I entered the theater, and much to my surprise, there was not a single person in there. Nu era nicio persoană. Let's go, frățiară! Da, mă, da, ai avut toată sala pentru tine. Ok, probabil nu e nimic bine în povestea asta, că de-aia e la Creepy Real Movie Large Stories. sections of seats in the theater.
I sat in the bottom row of the upper section, which was seated just behind a tiny wall. During the quiet parts of the movie, which were very few, I kept thinking that I was hearing something coming from behind me. Asta tot credea, face că aude ceva și și-a dat drumul la film și bă, iară cineva aude cineva în spate, It băi. was almost like I was hearing a voice. Auzea o voce. Is someone there? Cineva acolo? Nothing. Nimica. I felt like the sounds were just getting louder and Și că parcă closer, toți auzea ceva ciudat. but I kept turning around and didn't see Toți se uitau în anyone. spate și nu vedea nimica, dar tot auzea I felt ceva. like I was losing my mind. Era ca și cum a luat-o razna. Poate chiar ai luat-o. Te-ai gândit la asta. Eventually, the sounds became so loud that it was evident it was a crazed whispering. Bun, și și-a dat seama instant că, băi, deja nu mai este doar o imaginație de-a mea, pentru că cineva șoptea tare. Știți, băi și fete, când auzi pe cineva că șoptește așa. I was about to nope the fuck out of there. But when I got up and took one last look behind me, a figure popped up quickly from behind the seats just 2 rows up from me, arms flat to their sides and just facing me like a stiff statue. Oh my god, ok, deci voia să plece de acolo. S-a dus în spate și a văzut dita mai figura, băi și fete, cu mâinile lungi care se holba la el. I ran like there was no tomorrow back to the lobby, where I saw nobody, not Și a a single fugit. employee. Și n-a văzut I kept niciun running angajat. to the Bă, băi, car, fete, asta took cred că a e o few poveste seconds fake. to catch my breath once inside and drove back home. I tried calling the theater that same night. I never got anyone to answer. I didn't bother the next day, and I just tried to let it go. It still freaks me out beyond imagination to this day. Băi și fete, cred că e o mare poveste fake asta. A zis că după s-a dus la mașina, mă frățioare, ai văzut un monstru, dar nu știu ce să zic. Prima poveste părea mai reală, dar asta cred că e fake. Hai să vedem și pe ultima, care se numește The Movie Theater Creep, ciudatul de la cinema. One of my first jobs was working at a movie theater in Huntington. Oh, ăsta a lucrat acolo. Let's go. It was an okay gig for a 16-year-old. Avea 16 ani. Dealing with the general public in mass, you'll always run. Bă, da, băi și vede, bă, și eu m-am gândit eu odată, deci vorbesc că destul se poate, acum un an sau ceva de genul, să mă duc să mă angajez la Cinema City, așa zic eu, Cinema City, nu vă las de mine, pentru că mi se pare tare, bro, să lucrez la cinema, nu știu, mi se pare tare, arată totul tare acolo, habar n-am, dar mi se pare tare, nu pentru bani, că mor de foame, da, zic așa. One creep and one really weird situation that I still have nightmares about. Bun, deci că a dat de foarte mulți ciudați și asta e tare, că dai de ciudați, știi ce zic? Ok, depinde dacă te face să te simți confortabil, poate, nu știu, ești șmecher și în fine. Ideea e că dai de foarte mulți ciudați și persoana respectivă a dat de mai mulți ciudați, dar de un ciudat care i-a rămas în minte. It was a Monday, like 11 o'clock at night, and the last Luni, ora 11 movies were noaptea. finishing up, which was earlier than usual. Mai erau 2 filme. On weeknights, I would usually be out of there by midnight during the summer. Anyway, I was the only one working besides Kathy, the lady behind the popcorn counter who was closing up. Ok, mai era persoana asta și Katie. I was sitting on the carpeted steps next to my ticket podium on my phone when Kathy yelled over to me to sweep the floors. Și că ăsta stătea pe telefon și Katie, că cred că e băiat, dacă nu mai știu, nu, că a zis la început. Da, e o poveste de Ryan M, deci înseamnă că e băiat. Frățiorul nostru stătea pe telefon și după Katie a zis, băi, hai, șterge pe jos, fă treabă. She told me she was heading out and would be back within the hour to close up. Și că și-a zis că ea o să plece puțin și într-o oră o să vină înapoi ca să închidă tot. I hurried up with the sweeping and sat back down to get back to playing a Tetris-like game on my flip phone. Asta vă dați seama, că n-a făcut nimic, iar s-a jucat ceva pe telefon Tetris. I was left alone a lot like this, and this was the one time during my shifts that I feared something such as a late-night robbery might easily take place. Și că asta era singura dată când ăsta simțea puțină frică, băi, și vede că se întâmpla foarte de să fie lăsat singur în tot cinemaul și se gândea că poate vine cineva, dă un jaf, frățiorul, jaf la cinema. Ce jeful ești de la cinema? E biletul 20 de lei. Ce jeful ești de la cinema? Suddenly, I heard the front doors Popcorn. of the theater pull open with force. Mamă, ok, s-a deschis ușa cu forță. I stared down at the doorway to the lobby, which blocked the actual entrance section, waiting for someone to walk through, and hoping it would be Kathy. After all, she would have locked the doors anyway at this hour. I called out Kathy's name, and suddenly, an upper middle-aged man with a big brown faded jacket came wandering in. Ok, el spera să fie Katie, dar nu era Katie, era un băiat de vreo 40 de ani, nu, middle age, 30-40 de ani, care avea o jachetă maro. Immediately locking his eyes onto mine. I told him we were closing up and he had to leave. Și a zis și că, bă, frățiorul, vezi că noi am închis. Nu mai sunt filme, acum se termină filmele și închidem, poți să pleci. He looked at me with a sort of intimidating Vincent Pastore kind of look on his Și că s-a uitat așa ceva foarte intimidant la mine. He mumbled his words in his response, but I could make out his phrase to be, "Is Kathy here?"
Ok, și că a vorbit mumble. Mumble înseamnă zici ceva și nu înțelege nimeni nimica. Însă el crede că a întrebat, este Cati aici? Opa, ai venit după Cati, băi. I shook my head no, and he mumbled, I'm just gonna go sit down over there for a while. Și că și l-a zis, o să mă duc să mă așez acolo pentru ceva timp. Frățioru, nu ți-am zis că e închis. I was very against confrontations with other people, so my heart was racing, and I lacked the confidence to order him to leave. Și că da, ăsta n-avea tupeu să zice, bă, pleacă, ești nebun, n-avea tupeu. I sat back down on the step and pretended to be absorbed in my phone, when really I was texting Kathy telling her there was someone weird here for her. Ok, deci că asta se prefăcea că se joacă pe telefon, dar de fapt îi dădea mesaje lui Cati și zicea că, bă, vezi că e un ciudat aici. But with the old flip phones, texts took forever to send, and even longer for people to check. By the time the text crede că Cati n-a primit mesajele. was sent, I noticed the man, now across the room sitting on a bench, was literally watching me. Și că și-a dat seama că ăla se holba la el. Fraților, genefiti se uita așa la el, ciudat. I wanted to show him that I was annoyed by this, so I simply got up, walked up the 3 carpeted stairs, and sat down on the bench in front of a wall that would block my view from him. Ok, bun, și ideea e că asta că și-a mutat, voia să-i arate ăsta că, bă, nu e frumos să te uiți la mine, dar n-avea tupeu să-i zică, așa că s-a mutat undeva unde nu putea să-l vadă. Good old me didn't figure this would allow him to do whatever he wanted, not being within my vision. Ok, bun, dar prostul ăsta nu s-a gândit că, bă, dacă el nu te vede, nu-l vezi nici tu. Within minutes, I realized this was dumb and went back to sitting on the step. Only now the man was gone. Ok, și a dat seama că e o prostie, s-a întors înapoi, ăla nu mai era acolo. Kathy returned around the same time that the last of the moviegoers were leaving. I told her about the guy, and she said she left the door unlocked by mistake. I spent about 10 minutes sweeping up in some of the auditorium rooms. Ok, bun, deci i-a zis lui Cati de ciudatul ăla și i-a zis că i-a lăsat ușa deschisă din greșeală. După asta s-a dus să curețe la cineva. Before my shift was officially over. Kathy wanted me to do one more favor before leaving. Bring the mop, bucket and broom down into the storage den. Ok, și Cati a zis să aducă mopul și toate chestiile alea în cămară. I did as she asked. Opened the door in the lobby which leads to the storage area, walked down the half flight of concrete stairs Și acolo l-a găsit pe ăla. and bucket, and stopped. Behind one of the boilers, I could see as clear as day an arm tucked away in the corner. Mamă, și că era acolo jos la subsol, băi și fete, și lângă un boiler vedea o mână, era o mână acolo. It was the man. Era He was acel very om. clearly trying to hide. Se ascundea I acolo. pretended like I didn't notice and walked back up the stairs. I locked the door behind me and ran to Kathy. She A checked the închis camera ușa și... footage first. And this is where things got disturbing. Bun, deci ideea e, față că ăla a jucat-o foarte bine, n-a țipat sau ceva de genul, pur și simplu s-a întors și a închis ușa, s-a dus la Cati și Cati s-a uitat pe camera de supraveghere. Within the period of time that I was hiding from the man, the surveillance cameras caught him getting up and leaving the theater. Kathy seemed surprised and declared, "That's my ex-husband." Oh my god, ăla era fostul ei soț. Shit, bro. I felt like my heart was starting to drop as she said this, and I was starting to put things together. Asta era căcapă I el. assured her there was in fact somebody down there. She took out her cell phone and dialed not for 911, but rather for her ex-husband as she left the building. Mamă, ok, deci se pare că Cati era pusă pe scandal, băi și fete. A luat telefonul și l-a sunat la poliție, l-a sunat pe ele, a zis, bă, ce vrei, mă? Ce? I followed her, afraid to stay in the theater alone. Kathy suddenly started to panic, as it seemed her ex-husband hung up the phone on her. Mamă, deși că ăla i-a închis She telefonul. then called the cops. A sunat la poliție What după. she explained to them shocked and disturbed me. Și că și după le-a explicat ceva lui poliție și l-a șocat. Ce le-a explicat? When she hung up the phone, she was in a panic, and she tugged me away from the building. It turned out her ex-husband arrived to the theater to get her out of there, because he had apparently run into some trouble with a guy he knew who threatened to kill Kathy for whatever messed up reason. The cop cars pulled up into the parking lot with their sirens blaring. Minutes later, they came out with some old Italian mobster-looking guy in cuffs. Kathy never showed up for work after that, and I was never able to get the full backstory out from anyone. I was the coolest guy at the theater for a while since I witnessed all of this. Ok, băieți și fete, și că situația nu era așa, deci fiți atenți, ăla nu voia să-i facă rău lui Cati și că cineva a amenințat că o moară pe Cati și ăsta a venit să o ia de acolo și după poliția a arătat ceva italian de ăsta care a fost închis, o fi că ăsta a amenințat că o moară pe Cati și ăsta a venit să o apere fostul ei iubit.
I just really wish I got the full story though, because it really interested me. Însă ideea e că asta e ce că e frustrat că nu prea se leagă, băi și fete, adică 100% sunt niște părți din poveste pe care n-avem cum să le știm, logic. Căci că Cathy după n-a mai venit deloc la muncă, după întâmplarea asta. Cathy, her ex-husband, or that random guy who potentially almost killed me had I approached him ever again. Deci că băieți și fete, deci fiți atenți, în subsol, oh my god, acum am înțeles, în subsol nu era soțul ei, era italianul ăla, omul ăla random, care vrea să moare pe Cathy pentru că pe camere de supraveghere s-a văzut că l-a plecat, soțul ei a plecat, soțul ei a vrut să o anunțe, fostul ei soț. Holy shit, ok. Băieți și fete, scrieți la comentarii care vi s-a părut mai creepy, prima sau a doua, pentru că asta din mijloc e fake 100%. Eu zic că prima chiar a fost horror, astea cu copii sunt horror rău de tot. Astăzi ne vom uita împreună la cele mai creepy întâmplări de pe Instagram. Foarte mulți dintre voi, fraților, mi-a spus să reacționez la acest videoclip și mai exact la primele două întâmplări din ele, pentru că videoclipul se numește For Disturbing True Instagram Horror Stories, însă am înțeles că doar primele două sunt foarte horror și următoarele două sunt ceva mai nașpa, așa că vom reacționa doar la primele două. Hai să vedem care-i treaba. Let's go. Aceasta este prima poveste, prima întâmplare. Oh, ok, bun, fraților, și e vorba despre un băiat care nu a mers la colegiu și avea o problemă cu socializarea, nu putea să-și găsească prieteni. In my freshman year, I grew bored fairly quickly as my friend group had shrunken tremendously. Meeting people at what was basically a commuter college was next to impossible unless you joined clubs or sports. Și aici fraților explica că având în vedere că el nu era nici la colegiu, nu făcea niciun sport, nu era niciun club sau ceva de genul, nu prea putea să-și facă prieteni. Oh my god, și a intrat pe Instagram și a găsit un prieten și, Doamne ferește, a ajuns în clipul ăsta. Ok, lui îi păsa să găsească fete, să-și găsească gagici. Ok, și într-o zi a primit un follow request de la o fată foarte atractivă pe nume Miranda. Ce că doar dacă se uita la poza ei de profil zicea că e foarte atractivă. Ok, bun, deci după asta i-a acceptat follow-ul, i-a dat și ei follow back și a început să se uite prin pozele ei să vadă care e treaba cu ea. Și voia să vadă că nu e un catfish, fraților. Catfish, în cazul în care nu știa, sunt foarte mulți oameni care, în general, fac poze pe Instagram, își pun filtre pe față sau ceva de genul și își editează pozele ca în momentul în care, să zicem, îi vezi în viața reală, ei n-arată la fel ca pe internet pentru că și-au pus filtre pe față. Asta înseamnă catfish. Her profile seemed real. She had around 4,500 followers. Ok, avea undeva la 4500 de followers, sora noastră era populară. Și avea la follow câteva sute de oameni. Hopa, și după i-a dat DM. Mamă, deci lui Miranda îi plăcea de frățiorul nostru. Bravo, frățior, ești în joc, bravo ție. Fac, pare că Miranda era un băiat de 60 de ani. Scrieți la comentarii, deci frățior, deci pe bune, fără cifre de caterică, scrieți la comentarii cine credeți că era Miranda, că 100% e ceva la mijloc. Eu zic că eu era un băiat de 60 de ani, dar nu vă uitați în față. Eu zic că e un bărbat de 60-70 de ani, fiți atenți. She DM'd me saying she found me on Tinder and thought I was cute. Ok, și că l-a găsit pe Tinder și a zis că este drăguț. Da, și că avea sens pentru că el pe Tinder, când mai stătea pe acolo, avea ăsta, numele de pe Instagram. She also had photos posted dated back to beyond a year prior. So everything checked out on my catfish radar. Ok, deci că el s-a uitat pe acolo, fraților, bă, și avea și tip avea poze de foarte mult timp, adică părea că n-a, gen, acum mai mult timp arăta, nu știu cum, adică părea că, na, nu e catfish. Ok, și au vorbit ceva timp și la un moment dat ea a postat o nouă poză și a zis să-i dea like și să comenteze lucrul pe care l-a făcut. A pus niște emoji-uri cu foc. I checked some of the other comments. They were also from guys gassing her up, throwing her compliments left and right. Ok, toate comentariile au de la băieți care o complimentau pe asta, deci asta era într-o competiție. Ce că nu era singurul băiat care vorbea cu ea. Well, one night we struck up a conversation once again, still in the DMs. Ok, și că într-o noapte au început nu știu ce conversație. I-a spus că sunt singur acasă în seara aia. She seemed pretty open to it. I just tried my best to keep it as lighthearted as possible. Ok, și a vrut să o invite, însă n-a vrut să-i zic că vină la mine acasă. A încercat să o țină așa mai deschis, însă se pare că ea era destul de interesată să vină la el acasă. I-a dat adresa. Aoleu, frățior, gata, acum vine bărbatul de 70 de ani. Ascultați-i ce la mine, frățiorul.
She said 10 minutes. Mi-a zis 10 minute o să vină cu mașina. I then confirmed if she was coming or not, and she replied, "Yeah, I'll come." Și a întrebat-o, vii sau nu? Și face, da, o să vin. Then she asked me how old I was. Și după m-a întrebat câți ani am. I said 18. A zis 18. She replied that she was 19. A zis că ea are This 19. conflicted with something that I remember she replied. Hopa, da, e asta. El și-a adus aminte că a văzut ceva pe pagina ei de Instagram care spunea că n-are 19 ani. Hopa. To one of the many other men commenting on one of her posts. His comment was something like, "Damn girl, how old are you?" And she replied 25. Oh, shit. Aici, vă frate, v-am spus. Deci, băi, mă jur că nu m-am uitat înainte. Ci că la comentariul ăla de atunci de a postat ea poza aia, cineva i-a zis, damn girl, câți ani ai? Și a zis că are 25. Dar n-are 25, n-are nici 19, are 60 și e bărbat. The guy she was responding to was some bald guy who looked to be in his 50s. I-a răspuns lui vreun de-ăsta... Era un băiat de 50 de ani care n-avea păr. Era suspicios. E suspicios. A început să analizeze. Oh, shit, fraților. Mamă, și aici a devenit situația ciudată. Toți oamenii care comentai ei erau băieți, gen băieți ăștia care se dădeau la ea. Dar și faceți că în general, mai ales dacă ești o fată cu 4500 de followeri, ai prietenele tale în comentarii care zic, wow, frumoasă, nu știu ce. Nu era niciun comentariu de la prietenele ei. Gen, ea n-avea prietene. Erau doar băieți care se dădeau la ea. Deci asta probabil înseamnă că era un cont fake care făcea chestia asta, 100% despre asta e vorba, dar ăsta i-a dat adresa lui contul fake. Adică în general conturile astea fake vor să te jefuiască, adică să zică salut, vreau să-mi cumpăr și eu nu știu ce și tu îi trimiți bani ca un prost. Și bă, ci că toți băia nici măcar nu erau gen băieți de vârsta ei, erau de-ăștia super bătrâni. Și spunea că e sexy, nu știu ce. Și că și s-a uitat să vadă dacă are poze cu alte fete, cu alte prietene de la ei, dar n-avea. Any pictures of her with other girls in it. The girls were not tagged in, and there were no comments from any of the girls in the pictures. Oh my god, și că avea poze cu fete pe profil, însă niciuna dintre fete n-avea tag. Și niciuna nu comentase la postare. Bă, dacă postează cineva o poză cu tine, comentezi acolo ceva. Wow, frățioară. Să vedeți că am câștigat, v-am zis. A blocat contul. Păi da, bă, frățioară, dar deja ai dat adresa. De ce blochezi contul? Not long after, I'm talking within 10 minutes, I started getting spammed with DMs from 3 random accounts. They all had profile pictures, but all of them had less than 50 followers. Ok, și după nici mai puțin de 10 minute a primit mesaje spam de la 3 conturi care, cum îi zice, aveau mai puțin de 50 de followeri. They all appeared to be fake, and they toate erau fake. Oh my god. Și a primit de la aceste conturi fake și conturile fake îi spuneau n-ar fi trebuit să faci chestia asta. Se referă că n-ar fi trebuit să-i dea adresa sau n-ar fi trebuit să-i dea bloc. Oh my god, a vrut să vorbească cu unul și instant i-a zis dă-i în bloc lui Miranda. A blocat și contul ăla. Specifically the one with my address in it. Mamă, și s-a dus rapid să șteargă adresa din conversație. Prea târziu, frățioară, prea târziu. I counted myself lucky I didn't give the account my phone number or any other info. I also set my Instagram profile to private. After that ordeal, I ended up trying to get anyone else to come over and take advantage of having the house to myself. But eventually I gave up and went to bed. I have trouble sleeping 90% of the time. Mamă, stați puțin, vezi că se termină aici. Se termină aici, nu? Nu, mamă, nu se termină aici. Deci ideea e că el și-a dat seama că s-ar putea, există o șansă ca aia să vină la el acasă, așa că a încercat să-și cheme alt prieten la el acasă, pentru că era singur acasă și să vină să stea și ăla, însă n-a răspuns nimeni, așa că s-a dus la culcare și acum zice că are o problemă să adormă 90% din timp. Și asta nu era o excepție. O oră și jumătate a încercat să adormă. Oh my god, a auzit sunete din sufragerie. Now this was in February, so it was freezing out and the heat was on full blast. So there were always ticking and clicking sounds from all the baseboard heaters. Ok, deci ideea e că nu prea s-a panicat, deoarece era februarie, afară era foarte frig și avea tot felul de calorifere, mergea centrala, tot se auzeau mașinările, să spunem așa, din casă. Dar niște sunete sunau destul de diferit.
I didn't go check though. Nu s-a dus să The cecuiască. clack from around the house was making me look over into my dark room, making sure no one was there. I eventually somehow fell asleep, but not for long. Și a dormit. Nu s-a dus să cecuiască, a dormit, dar nu a dormit pentru mult timp. I woke up and it was still dark in the room. I knew something woke me up, like how sometimes you hear a sound in your sleep and it's a delayed reaction before you wake up a few seconds later. Ok, mamă, uitați-vă sus în stânga, față, uitați-vă la fața lui ăsta, mamă, acum am văzut-o. Ideea e că după ceva timp s-a trezit, însă și-a dat seama că e ceva la mijloc, bro. Și-a dat seama că ceva l-a trezit. That's what happened here. I sat up in my bed, the clicking of the heater still filling the room. I looked in the far corner of my room, and at first I didn't believe what I was seeing. S-a uitat în colțul camerei lui, cel mai depărtat colț al camerei lui, și prima dată nu i-a venit să creadă ce vede. I looked closer and could see it better. There was a person in the corner of the room. Era o persoană acolo. I could see their grinning face. I was so scared in that moment. I got up from my bed, unable to even scream. I ran all the way outside into the snow in my bare feet, and I rang the neighbor's bell a million times. While in there, I basically cried to them that someone was in the house. Bro, deci fii atent, și că omul ăla din cameră nu făcea nimic, pur și simplu doar se uita la el. Ăsta a sărit rapid din pat, a început să plângă, a luat-o pe scără, a ajuns până la casa vecinului și a sunat la el și a început să plângă că e cineva acolo. Și le-a folosit telefonul să sune la 112. Mă, și când a venit poliția, n-a găsit pe nimeni. Păi și n-aflăm dacă era un moș de 60 de ani. The back door and side door were both locked, and so were most of the windows. The only possibility of someone getting in would have been through one of the backyard windows, which was left unlocked. The police officers comforted me in letting me know that it may have just been a hallucination, which I learned through research can happen in the moments after just waking up for some people. Sleeping in the house alone the rest of the night was the most anxious thing I'd ever done after that. Ok, deci ideea e, fraților, că toate ușile lui de la casă și toate ferestrele l-au închise, mai puțin niște ferestre de la curtea din spate. Deci acolo ar fi fost singura modalitate prin care persoana respectivă ar fi putut să intre prin infracție în casa lui, însă polițiștii i-au zis că poate să fie și o halucinație de a lui. Credeți că a fost o halucinație? Eu cred că nu, bro. Da, adică persoana aia de ce nu s-a luat de el? Nu i-a dat una sau ceva de genul. Doamne iartă-mă, face o fi că era Miranda. Miranda care era de fapt Pavel. Nu mai există contul. Bă, ok, frate, deci ați avut dreptate, chiar a fost o poveste destul de creepy. Hai să vedem și story 2. Instagram is my favorite time waster app. I spend a good chunk of my free time browsing it. Instagram, și că zice persoana asta, e aplicația ei favorită. Bro, cine are Instagram ca aplicația favorită? Aplicația favorită trebuie să fie YouTube, fraților. Deci vorbesc cât de serios se poate, man. Pe YouTube e cel mai mișto, bro. Nu TikTok, YouTube. Mie îmi place mai mult YouTube. Da, adică TikTok mai înțeleg, bă, da, Instagram, what? Fair share of creepy DMs. I've learned to ignore them. Ok, deci bănuiesc că este o fată care a zis că a primit foarte multe DM-uri creepy. I got a notification from Instagram that some random account requested to DM me. I didn't sweat it. I did, however, just open the DM because I always do out of curiosity. Ok, și a primit ceva mesaj de la pe Instagram că ceva cont random vrea să vorbească cu ea. A deschis ăla. To another Instagram profile named Perfect Always with a Z. Ok, și după persoana respectivă i-a trimis un link de la un alt cont de Instagram care se numea Perfect Always. Ok, și era o pagină de Instagram cu niște poze cu foarte multe fete. De la 13 ani până la 20 de ani. O fi că era ceva să care vindea haine sau. As I continued to scroll through the account, I picked up on an unsettling fact that all the pictures seemed to have been taken in secret. Like one girl was on a school bus, one was sitting on a park bench, one was taken from behind a bush of a girl walking on a sidewalk. Oh my god, frate, și-a dat seama că toate pozele care au fost postate pe acel cont de Instagram au fost făcute în secret, adică una stătea, nu erau poze de-astea profesionale, una era făcută de după tufiș, una era făcută din autobuz, una stătea pe bancă, holy shit. One was taken of a group of girls at a college campus. Expecting to find perverted comments on the posts, all I found were positive comments like keep up the good work and nice. Oh my god, știi că erau oameni care comentau keep up the good work, bravo frate, du-te și fotografiază femei pe stradă fără acordul lor și fiu ciudat. What? Ce-i pagina aia de Instagram, bro? There
were also some comments with random numbers, like 500, and that's it. Ok, și erau și niște comentarii cu numere random. Mamă, frăților, ai și ceva secret acolo. Numere gen 500. And every single account that commented appeared to be spam accounts. Și toate astea, cum îi spune, fraților, toate conturile care comentau nu erau conturi reale, erau conturi fake. Like no profile pictures and no followers. It was a weird and creepy account. Era un cont foarte ciudat și foarte creepy. I reported it and sent a link of it to my friend Ali. Then I went about my business. Ok, deci și că i-a dat report și a arătat și la o prietenă de ei, la Ali. I-a trimis link și după ce a văzut de treaba ei. Era la școală când toate astea s-au întâmplat. It wasn't until after school when I got home that Ali finally texted back saying, "OMFG, who did that? That's crazy." Ok, și Ali i-a dat mesaj în ea după, nu s-a mai uitat pe Instagram pentru că era la școală. După când și-a deschis nou Instagram-ul, Ali, prietena asta, i-a dat mesaj și că oh my god, cine a făcut chestia asta, e o nebunie. Și că da, știu, e foarte creepy. Ok, însă Ali asta era foarte panicată. Pentru că pe acel cont era o poză cu fata asta. 100% era o poză și ea nu și-a dat seama. Că de-aia e Ali atât de panicată. Și că și mai zis trebuie să raportezi asta la poliție instant. Pentru că e o poză cu ea acolo. Și că de ce eu? Și că nu e problema mea. Și că și zis, a dat semne de întrebare pentru că ea era pozată acolo. Sper că l-a arestat pe ăsta care a făcut contul. Și că de ce ești așa de nebună? Oh, v-am zis, frate, bă, merge mintea prea mult. Și vă zic că la primul era și un bărbat de 60 de ani, dar nu ne-a arătat asta, dar 100% așa era. Era să-mi dau telefonul jos. În fine, hai și că de cine e supărată că cineva postează poze cu tine pe alt cont de Instagram? S-a uitat pe ăla? Erau două fotografii noi cu ea. Oh my god, frate, erau două fotografii noi, una cu o fată care era era într-o mașină pe locul de pasager, locul din dreapta, și una cu ea când mergea acasă. Mamă, a fost făcută dintr-o mașină. Și și-a adus aminte că a văzut acea mașină. Și că și-a adus aminte că era cineva acolo. Păi logic să revede, că doar n-a făcut mașina poză singură. A sunat-o pe Ali, neapărat. I-a spus că nu înțelege ce se întâmplă. Și i-a explicat ce s-a întâmplat, că i-a dat un cont random, link-ul ăsta. Ali mi-a zis să raportez asta la Instagram și la poliție. Bun, și timp de o oră, fraților. Hopa, deci vedeți că nu se termină aici povestea. Timp de o oră a stat în camera ei și a vorbit cu Ali. Era singur acasă. Ok, dacă i-a dat bloc pentru că nu mai mergea pagina, însă și lui Ali zicea la fel, deci probabil a șters pagina. The account no longer appeared. I still don't know if it was taken down by Instagram or if the creator of the account deactivated it. I also have no idea what those numbers in the comments meant. Mamă, face și ce însemnau numere alea? Erau anumite numere în comentarii. 500, ce însemnau? It seemed like one big setup thing. And I'm scared to know any other details about what was going on with that. Nu vrea să mai afle detalii despre chestia asta. Băi și fete, bun, aici punem stop. Scrieți la comentarii ce credeți că însemnau numerele alea. Eu chiar n-am nicio idee. Ieri am făcut un videoclip în care am reacționat la cele mai creepy întâmplări de pe Instagram și foarte mulți dintre voi mi-a spus că a fost un videoclip foarte, foarte creepy și dacă s-ar putea să fac și partea a doua. Așa că asta este partea a doua la cele mai creepy întâmplări de pe Instagram. Acum suntem la povestea 3, fraților, pentru că primul episod am reacționat la povestea 1 și la povestea 2. Hai să vedem povestea 3. E mai creepy decât primele două. Nici măcar nu mai știu ce era cu primele două. Dar hai să vedem dintre 3 și 4 care e mai creepy. Let's go! De la frăționul nostru Mr. Nightmare. Let's go. Ok, deci o situație s-a întâmplat în primul an de la mine de la liceu. Avea 15 ani persoana respectivă, holy shit, ok. Cu cât ești mai micuț, cu atâta povestea parcă e mai creepy.
which resulted in me taking public transportation to and Ok, deși că folosea foarte mult transportul în public. I never really cared much about who Și avea Instagramul pe public. In retrospect, being a young teen, I should have. My page was pretty standard. I was visible in most of my posts, posing by myself or with a couple of my friends for the most part. Ok, deci persoana respectivă ci că era practic o persoană destul de normală, adică tot ce făcea era să posteze poze pe Instagram, poze cu ea, poze cu prietenii ei, o persoană normală, da? I also post a lot of my story. Și foarte multe story-uri. Allows users to share photos and videos to their story for 24 hours. Ok, și putea să și dădea share la foarte multe chestii, păi era un om normal. Stories. I would sometimes include a shot of me waiting for the bus or at the subway with music playing in the Oh, shit, fraților, și foarte multe story-uri erau când aștepta autobuzul sau metrou, posta acolo, gen, că, cu o poză de asta și ceva muzică. I remember posting such one day and randomly looking at my stories and seeing who viewed them. I had around 120 views. Ok, și odată a postat un story de asta de genul când aștepta transportul în comun și avea undeva la 120 de view-uri. Most of them from people I knew. Foarte multe de la oameni pe care îi cunoștea. The profile pic showed an unfamiliar middle-aged man. The selfie was taken at a weird close-up angle, like those cliché parent selfies. Ok, și era acolo un om în lista care i-au văzut istoriul. Era un om, fraților, adică nu știu dacă e fată sau băiat, mă refer la ea ca la o persoană. Și, cum îi spune, era acest bărbat destul de bătrân. Avea un selfie. Și îi vedea fiecare story. Nu s-a gândit așa de mult la chestia asta. Și a continuat ziua. I got notifications that same man had requested to DM me, followed me, and liked all my posts. Ok, și după, fraților, mai departe. Ok, băiatul ăsta deja i-a dat like, i-a dat follow, i-a dat request la mesaj. Mamă, și i-a dat like la fiecare postare, la toate 12 postările. I opened his DM and it just said hey with a smiley face. Ok, și a dat un DM cu hey cu smiley face. I s-a părut destul de ciudat ce a făcut băiatul ăsta, mai ales că, na, era o persoană de 15 ani și el avea gen 40-50. His username was odd. Sam with a bunch of numbers. Ok, îl chema Sam și cu mai multe numere. He only had one post. Și avea o singură postare. I finally got a decent look at his face. Uitați-vă. Pale and bald with dark tinted sports glasses. He seemed to be wearing a ripped white t-shirt. He had 5 followers and was following around 400 people. Ok, deci ăsta era profilul lui Sam, fraților, 5 follower, 46 la following. Și gen majoritatea... Ok, și majoritatea followerilor erau celebrități, puține, și restul erau fetițe de 15 ani. Era un ciudat. I-a dat bloc, bravo, bravo, sora mea. Ok, bănesc că e fată. Mamă, și după față s-a așezat pe ceva bancă ca să-și pună, să-și regleze rucsacul sau nu am înțeles și acum cred că se întâmplă ceva. A simțit ca și cum cineva se uită la ea. Ok, deci că erau foarte mulți oameni acolo pe platformă la metrou. Eu dacă are doar anxietate. Și dar de fapt nu, de fapt era ciudatul ăla de pe Instagram care se holba la ea. Avea ceva ochi de culoare albastră. Bro, ce ciudat! I felt a strong urge to throw up and cry at the same time. My skin prickled and my whole body filled with fear. Vă dea seama, făceau că s-a speriat foarte, foarte mult, dar na, erau oameni acolo, ce putea să-i facă? Mamă, și că venea către mine, mamă, dar erau oameni, țipă, sora mea. Nimeni nu îl băga în seamă. Și că, mamă, băi, dar sora mea, ce faci? Și că a început să respire așa, se pare chestii, țipă, ce atât de greu să țipi, că nu ești într-un vis de la care nu mergi să țipi, țipă. Mamă, deci ea se aștepta, față să vadă cineva ce se întâmplă. Cum să vadă dacă tu nu țipi? Țipă, țipă, fă lumea, na, să știe lumea despre ce e vorba. Și că venea din ce mai aproape.
I ran into a woman with a seemingly friendly face on the stairs, and that's when I decided on the ladder. I told her that guy in white is following me. Mamă, bro, băi, frate, asta e cea mai proastă decizie pe care putea să o facă. S-a dus la o altă persoană, la o femeie și a zis că mă urmărește băiatul ăla în alb. Trebuia să țipi. Nu să-i zici așa. Și după când a vorbit chestia asta și-a dat seama cât de panicată e. Femeia și-a dat seama despre ce e vorba. Și a zis să nu mai urmărească sau sună la poliție. Hopa, băi, merge vita lui femeia, băi, merge vita lui fetița asta s-a panicat, aia direct a țipat la el și că deja lumea s-a oprit în jurul lui, se uita stânga-dreapta despre ce e vorba. Bravo, sora mea, așa trebuia să faci și tu. She stood protectively in front of me, waiting for his next move. I took the opportunity to snap a quick pic of his face that I would later use to report him. In my head, all I thought was, he's not going to do anything with people watching me. He can't be that stupid. Mamă, nu-mi spune, face că i-a făcut o poză, nu-mi spune, în capul ei era numai chestia asta, lucru pe care m-am zis și eu, că băi, sunt atât de mulți oameni în jurul nostru, 100% nu o să facă nimica. Dacă a precizat chestia asta, probabil a făcut ceva. And I was right. He turned around and got on the subway train. Nu, a plecat. The woman walked me to my school, and on the way, I couldn't help but wonder how that man could have possibly found me. Cum îi zice, femeia asta a dus-o pe ea la școală, dar asta tot se gândea și nu-și putea da seama cum a găsit-o omul ăla. Fraților, a găsit-o că s-a uitat la ea pe story. And I remembered. I posted a story of the subway stop I got off. That realization alone made my skin crawl and taught me a very important lesson to never. Și a învățat o lecție foarte importantă. Să nu-ți pui locația pe social media. Wow, stă bine că ai învățat. Adică nu știu dacă... Ce lecție asta? De ce asta trebuie să fie o lecție? De ce nu toată lumea știe chestia asta, bro? Am îmbrățișat-o pe doamna aia. Doamna bazată. Bravo, sora mea. And I hope that if anyone is ever in her position, that they will step in and use their voice to help. A zis că dacă cineva se mai află în poziția aia, gen și în poziția femeii, să ajute. Dar sora mea trebuia să țip, că te-a ajutat toată lumea. Da, e bine că s-a întâmplat așa. Hai să vedem. Story 4. Aici sunt curios. Ultima poveste, fraților. Oare ce la final e mai horror? The internet and social media can be a very dangerous thing. Internetul și social media poate să fie foarte periculoase. Zău. I've had an Instagram account for like 7 years now. Aveam un cont de Instagram pentru 7 ani. Faci știu că ba nu, n-am cont de Instagram de 7 ani niciodată, nu. Sau? Nu, de vreo 5 ani cred că l-am. These days I really don't post at all. And I only open the app like once a day just to browse my friends' posts or whatever. A zis că înainte posta foarte mult, trimitea foarte multe mesaje și acum deschide aplicația o dată pe zi. Well, recently I lost my phone. I figured it was time for a new one anyway though. Ok, și zice că recent și-a pierdut telefonul. Mamă, gen, și nu l-a raportat pierdut sau ceva de genul sau furat. Și a zis că oricum era timpul pentru unul nou. Păi și, bă, lumea, dacă ți-l găsește cineva și ai toate conturile pe el. I tried the whole find my iPhone thing, but it said my phone was like 30 miles away. It just wasn't worth it for that old phone. Bro, what? Ci că ea știa unde e telefonul, persoana respectivă, că a făcut cu Find My iPhone și era la 30 de mile, gen vreo 40-50 de kilometri, dar ci că nu merita să urme, ai conturile acolo. One day not too long ago, I got a DM from a kid from high school that I hadn't spoken to in years. In fact, I didn't even follow him. I peeped what he DM'd me, and it was a heads-up message. He was bringing it to my attention that someone was using my pictures on a fake Instagram account. Oh. He shared the profile in question with me, so I had a look. Ah, ok, deci era un băiat. And realized he was right. Ok, și odată i-a trimis un tovarăș de la lui un mesaj, zice că, bă, uite, pe contul ăsta de Instagram se folosesc poze de ale tale, pentru că ăla ți-a găsit telefonul, băi, inteligentule. There was this entire account pretending to be me, just using a different name. There were pictures I'd never even posted on Instagram. Erau poze pe care nu le-am postat niciodată în Instagram. Oare de unde le are? Exclusive to my old phone. My head was spinning. I actually felt sick over this. Mamă, dar ce ciudat e asta, face. Adică de ce îi face chestia asta? E horror. Avea parolă, dar ce contează că avea parolă?
Ok, deci contul avea vreo 50 de followeri și urmărea încă alți 150. Am văzut, dar ce om ciudat face chestia asta? What? Înțeleg, găsești tu telefon, zicem că îl iei și îl vinzi, îl dezmembrezi, dar ce faci? Iei pozele și faci un cod de Instagram? What? Like 5 to 10 likes. Most had no comments, but some had basic comments like a flame emoji or whatever. This account was literally pretending to be me. Acest cont pretindea să fie eu. So I went to check that, and I felt even more sick to my stomach. It was a boomerang panning from my house to my car over and over. Mamă, avea și un story cu un boomerang de la casa lui, băi. Showing off both. A boomerang is basically just a looping Aici explică ce e un boomerang, toți timp. This meant whoever was doing this knew where I lived. Bă, ce prost îți, bă, sunt prost. Frate, eu credeam că era un boomerang din telefonul lui, dar nu era un boomerang din telefonul lui. Persoana respectivă s-a dus la el acasă și a făcut așa un boomerang în fața casei și către mașină, gen pau. Băi, fraților. And had any other information I may have still had on that phone. Băi, dar ce bă ciudatul ăsta, era stalker. I immediately thought to go to find my iPhone settings and turn on lost mode. I regretted not doing that the second I lost that phone now. S-a gândit că poate să zică pe Find My iPhone și să zică lost phone, că și-a pierdut telefonul, dar n-a făcut asta, wow. When I tracked my old phone one last time, I was in for another horrible surprise. It said the location of my old phone was right outside our house somewhere. Mamă, și locația, gen, când faci chestia asta, te arată locația telefonului tău. Și era fix lângă casa lui. There's a lot of space between houses in our gated community, so there was no mistaking that person was still out there on the property somewhere. I turned on lost mode on the old phone, then ran downstairs to get my roommate Corey's attention. Ok, avea un coleg de cameră, Corey. He was already occupied though by his husky barking at something in the backyard. Corey avea un câine și el alătra, was standing by the door watching his dog. I explained in as few words as possible because I felt the situation was dire. I-a explicat în cât mai puține cuvinte pentru că era foarte panicat. We stepped out into the yard together to call his dog in. He was out in the grass barking rather viciously at someone or something out of sight. Ok, deci după cum puteți vedea, față nu se vedea afară și câinele lătra. Câinele lătra probabil la persoana aia. The dog was barely visible because it was so dark out. We went together to grab the dog by the collar, and as we got hold of him, we saw someone in the bushes run away into the patch of trees that separated our house from the next house. Oh my god, fraților, s-au dus să ia câinele și când au văzut pe cineva care alerga din tufișuri către pădure, bro. Oh my god. Mă, dar ce ciudatul ăla, adică de ce ar face chestia asta? Ăla 100% era stalkerul ăla, dar de ce? Băi, fraților, what? We brought the dog inside and locked the door. You may ask, why didn't we let the dog chase down whoever it was? That's because Corey's dog is all bark, no bite. He wouldn't ok. Nu m-am gândit la asta, dar e o întrebare pe care să o pui. De ce n-ai lăsat câinele? Zic că să-l muște pe ăla, dar nu, ci că Corey, câinele acelei persoane nu e așa, e numai latră. At some point in the middle of the night, the dog started barking again downstairs. Mamă, și la miezul nopții câinele a început. Dar de ce n-ai sunat la poliție, bro? Stairs by the front door. This was very unusual behavior. So Corey and I both checked out the windows and then stepped outside. It was the most scared I had ever felt in my life. Standing on the front porch, looking out into the dark night, knowing someone was out there probably watching us. Mamă, și după au ieșit fraților afară, gen s-au uitat în toată casa, s-au uitat la ferestră, s-au uitat peste tot și au ieșit și pe, terasa asta și gen el simțea că cineva se uită la ei, bro. Era foarte horror, dar de ce n-ai sunat la poliție? We went back inside. Ne-am dus înapoi înăuntru. Silence. I think whoever had my phone turned it off or smashed it after I put it in lost mode to avoid it being tracked any further. I say this because it would no longer update the location. Ok, și nu se mai făcea update la locația de pe lost phone, deci probabil stalkerul ăla l-a distrus. Gen, bă, dar de ce n-ai sunat la poliție când încă avea locația? Bă, frăților, mă enervezi, bă, ești prea prost, fără supărare. I checked everywhere by the last known location, but it didn't turn up. After DMing that account that I knew who they were and was filing a report to the police, the account disappeared only a few minutes later. Mamă, cât de horror. Efectiv, frăților, eu dat mesaj lui contul ăla și i-a zis ceva de genul, băi, vezi că știu ce faci, știu că ai telefonul, vezi că te raportezi la poliție, în câteva minute a dispărut contul. I don't think it was deactivated. I think it was completely deleted.
Ce că nu crede că a fost dezactivat, a fost șters. Seemed to work. Like I said, this was recently though, and I'm still staying very aware of my surroundings. Oh my god, și că chestia asta s-a întâmplat destul de recent, dar băiatul ăsta... Na, încă nu știe ce se întâmplă. If you're looking into creating a Și aici s-a terminat episodul, fraților. Băi, nu știu. Băieți și fete, spuneți voi ce ați fi făcut la ultima poveste, că m-a enervat băiatul ăsta maxim, bro. Bă, pe bune, men, atât de prost ești, bă, erau atâtea modalități pe care puteai să-l prinzi pe ăla. Scrieți voi la comentarii.